corespondența dintre el și sinagoga din Mulheim, Germania. 16 iunie 1647, de la O.C. Oliver Cromwell către Ebenezer Pratt. În schimbul sprijinului financiar vom susține admiterea evreilor în Anglia. Acest lucru însă este imposibil cât timp Charles trăiește. Charles nu poate fi executat fără proces, iar motivele adecvate pentru aceasta nu există în prezent. Prin urmare, recomand ca Charles să fie asasinat, dar nu voi avea nicio legătură cu aranjamentele pentru procurarea unui asasin, deși sunt dispus să ajut la evadarea lui. Ca răspuns, a fost trimis următorul mesaj. 12 iulie 1647, către O.C. de la Ebenezer Pratt. Vom acorda ajutor financiar imediat ce Charles va fi înlăturat și evreii vor fi admiși. Asasinatul este prea periculos. Charles va primi ocazia să evadeze. Recapturarea lui va face posibil procesul și execuția. Sprijinul va fi generos, dar este inutil să discutăm termenii până nu începe procesul. Regele Charles era practic prizonier la Holmby House, în Northamptonshire. Pe 4 iunie 1647, 500 de revoluționari l-au capturat pe rege, dar apoi i-au permis să scape pe insula White, unde a fost ulterior arestat. Pe 5 septembrie 1648, Camera Comunelor a decis că concesiile regelui erau satisfăcătoare pentru o înțelegere. Cromwell a epurat apoi Camera Comunelor cu ajutorul colonelului Pride, până când a mai rămas doar un rest de 50 de membri, care au votat apoi ca regele să fie judecat. Niciun avocat englez nu a fost dispus să redacteze un act de acuzare împotriva regelui. În cele din urmă, acesta a fost întocmit de un evreu olandez, Isaac Dorislaus. Regele a fost forțat să participe la un proces spectacol într-o înaltă curte de justiție, în care 2/3 dintre membrii erau leveleri din armată. Charles a refuzat să pledeze, dar a fost găsit vinovat și executat la 30 ianuarie 1649. Pe măsură ce procesiunea se apropia de eșafod, un număr mare de oameni din mulțime a strigat „Dumnezeu să-l salveze pe rege!” După ce fapta a fost săvârșită, s-a auzit un geamăt uriaș de durere. A doua migrație evreiască, între 7 și 18 decembrie 1655, Cromwell, care era numit protectorul, a organizat o conferință la Whitehall, Londra, pentru a obține aprobarea imigrației evreilor la scară largă. În ciuda faptului că la conferință au participat în mare parte susținători ai lui Cromwell, consensul covârșitor al delegaților, care erau în principal preoți, avocați și comercianți, a fost că evreii nu ar trebui împiedicați să intre în Anglia. În octombrie 1656, primii evrei au fost lăsați pe ascuns să debarce liber în Anglia, în ciuda protestelor vehemente depuse de subcomitetul Consiliului de Stat, care a declarat că acești evrei ar reprezenta o amenințare gravă pentru stat și religia creștină. Negustorii, fără excepție, s-au pronunțat împotriva admiterii evreilor. Ei au declarat că imigranții propuși ar fi dăunători din punct de vedere moral pentru stat și că admiterea lor ar îmbogăți străinii în detrimentul englezilor. Cromwell a murit pe 3 septembrie 1658 și a fost succedat de fiul său, Richard, care a condus timp de 9 luni. Fiul lui Carol I, Carol al II-lea, între 1660 și 1685, i-a urmat la tron tatălui său executat. Deși avea să fie ultimul monarh englez care să emită bani, bancnote, în nume propriu, el a făcut 2 erori fatale de guvernare. La 1 august 1663, el a adoptat așa numitul, într-un mod eufemistic, act pentru încurajarea comerțului, care a permis exportul tuturor monedelor străine sau lingourilor sau aurului sau argintului fără nicio interdicție, reglementare sau taxă de orice fel. În timpul dezbaterii asupra proiectului de lege, Contele de Anglesey a observat cu previziune că este periculos pentru pacea regatului atunci când va fi în puterea a o jumătate de duzină sau a 10 persoane bogate, nemulțumite sau certărețe să facă o bancă, o acumulare a propriei noastre monede și a lingourilor dincolo de mări și să ne lase fără bani, când nu va mai fi în puterea regelui să prevină acest lucru. 3 ani mai târziu, printr-o lege pentru încurajarea monetăriei, el a permis persoanelor private, adică bancherilor și bijutierilor, să bată monedele regatului la monetăria regală și astfel să obțină beneficiile considerabile ale seniorajului, diferența dintre valoarea nominală a monedelor și costurile lor de producție, venituri pentru propriul lor cont privat. Mai mult, acest lucru le-a permis să mărească sau să diminueze masa monetară aflată în circulație și să crească sau să scadă prețurile după bunul plac, în mare detriment al populației generale. Fratele său, Iacob al II-lea, 1685 până la 1688, a domnit doar 3 ani. A fost victima unor campanii de pamflete și propagandă lipsite de scrupule, care proveneau în principal din Olanda. O expediție militară întreprinsă de prințul William de Orania l-a detronat în cele din urmă.
Deși armata lui Iacob era numeric superioară, el a fost descurajat să atace după ce John Churchill, primul duce de Marlborough, l-a părăsit brusc. Potrivit enciclopediei evreiești, Churchill a primit ulterior o rentă anuală de 6.000 de lire de la evreul olandez Salomon de Medina, ca plată pentru comportamentul său trădător. Aceste sume uriașe de bani pătați de sânge i-au permis lui Churchill să continue construcția palatului Blenheim, care a fost finalizat la moartea sa în 1722. Campania militară a lui William de Orange, la fel ca cea a celuilalt William Cuceritorul din 1066, a fost finanțată de bancheri evrei. În schimbul sprijinului lor, William al III-lea, între 1689 și 1702, avea să renunțe la prerogativa regală de a emite moneda Angliei, fără datorii și dobânzi, unui consorțiu cunoscut sub numele de Guvernatorul și Compania Băncii Angliei, UN. În lucrarea sa, All These Things, Field rezumă aceste evenimente epocale cunoscute sub numele de Revoluția Glorioasă din 1688, dar care a fost, în esență, infama Revoluție. Astfel, la 33 de ani după ce Cromwell i-a lăsat pe evrei să intre în Marea Britanie, un prinț olandez a sosit din Amsterdam, înconjurat de o mulțime de evrei din acel centru financiar. Alungându-l din regat pe socrul său regal, Iacob al II-lea a consimțit cu grație să urce pe tronul Marii Britanii. Un rezultat foarte firesc al acestui eveniment a fost inaugurarea datoriei naționale prin înființarea 6 ani mai târziu a Băncii Angliei, cu scopul de a împrumuta bani coroanei. Marea Britanie își plătise datoriile pe măsură ce mergea înainte, până la sosirea evreilor. Casa de amanet a fost atunci deschisă, iar situația rezultată, în care națiunea se află astăzi, nu ar putea fi mai bine descrisă decât în cuvintele puse de Shakespeare, cu viziune profetică, în gura muribundului John of Gaunt. Această țară a unor suflete atât de dragi, această țară dragă, prețuită pentru reputația ei în lume, este acum dată în arendă, mor rostind asta, asemenea unei locuințe sau unei ferme sărăcăcioase. Anglia, mărginită de marea triumfătoare, a cărei țărmuri stâncoase resping asediul invidios al lui Neptun cel acvatic, este acum încorsetată de rușine, cu pete de cerneală și legături de pergament putred. Acea Anglie care obișnuia să cucerească pe alții a făcut o cucerire rușinoasă asupra ei însăși. Richard al II-lea, actul 2, scena 1. Istoria celei de-a doua așezări evreiești în Marea Britanie este un lung șir de legături de pergament care înlănțuie națiunea în datorii. Fiecare pas al ascensiunii evreului în treburile națiunii a fost marcat de creșterea și înmulțirea datoriilor.